Salutare, bună ziua, bună dimineața, de unde vă aflați? Suntem azi noi iar cu... Ia ține unde că filmez, mă. Și eu te filmez pe tine. Zic la mine de zoom iar. Stau în soare. De ce bled de zoom? O, zi. Filmează-mă și dă eu pe tine. Nu se face, dar ia-ți. Nu bine, hai. Hai. Dublu. Bună ziua, azi facem vlog. Ce vrea zic cameraman? Efectiv, na. Unde mergem? Azi, ia spune. Dar mergem unde vrei tu. Hai până la mine. Hai. Azi o să ne plimbăm pe parc, da? Am sunat că eu și vlog. Ia-ți aparatul, te rog, ia-ți. E greu, da? Da, fac. Hai, trecem pe așa. Pe acolo vrei? Băi, dar m-au zacălipit de zoom aici. Păi poate n-ai apăsat. Dai. Pe asta n-ai apăsat. Domnul inspector dispozitiv, la trenciu gros, la fustătiv. Domnul inspector Gadget. Trebuie... Gadget. Ca să te vezi normal, trebuie să te filmeze ca așa. Vreau să arăt muie. Domnul inspector dispozitiv, cu trenciu gros, am la fustătiv. Invitat regal, pregătiți în covorul. Dacă nu vin și vă tai cu topor. Băi, repede. Vă repede. No way. Uite acolo oameni. Cu camera asta putem spiona oameni. Dă-ți vă arăt că după asta se merge videoclipuri la Anconia. Vedeți acolo oamenii? Vedi? Arată cum facem noi. O, spionăm oamenii. O, nu, ce faci? Oi, ce calitate se vede. Oh my god. Pe camera să vadă mai ghine. Atent, vezi că se cam... Yes, mai întâmplă. Nu ce? Și azi nu mai te... Oh, încet, nu te... Uite ai cât dă zoom înapoi. Păi apasă pe... Stai. Gata, și-o reveni. Am dat cu No. mâna. Da, Nu, dar nu, apasă pe asta, da. Uite că-ți duci și voi de zoom singură. Nu, dar tu... Ce? Are o leacă niște baguri camera, dar... Trebuie să mai negociez la preț pentru asta. Normal, hai. Ram. Filmează-mi, te rog, cum sar. Hai cât acolo sar, nu și... Stai. Hai. Să dă fetele la noi și Oho. Gop. Acolo putem trece prin... Hai să filmăm lumea, că data trecut când am trecut pe aici, au trecut un cherem pe lângă noi și nu aveți voie să filmați. Nu v-am dat voie să mă filmați, efectiv un cherem a trecut. Eu nu v-am dat voie să filmați, voi am citit legea, am vrut să trimit acolo, am zis că vorbiți limba română și ne-a dat paște. Limba de stat, vă rog, știți, Și-a scăpat pe dânsă și-a fugit. Ia, dar că sunt camera să mă filmez eu pe mine. Hai de eu oleac pe tine și tu pe mine. Hai oleac eu pe tine și tu pe mine, vrei? Kill yourself. Going places with this guy. I don't know him, but he knows me, so... Ai dat-o pe engleză? Yeah. Stic, nu pot vreo mână în cameră. Ia vezi. Yeah, все, am vreo mână în cameră. Vorbește încă. E vreo mână în cameră, da. Ok, never mind, nu comod, o să sună așa mai comod. Yeah, that's better. Așa că te doare mâna dacă stai mult. Așa. Yeah, e ca așa mai bine. Oh yeah. This guy here. This guy. He's an asshole. But he's good. Ce-ai zis? Mică? Cum te-am auzit, e... Galubăicic. Galubașca. Galubașca. Mar sexy. Leandă porumb. Eu transport pentru special, dedicat pentru tine. Am dus-o. Pentru noi. Good point. Ia, n-am să arătăm numerele cu blură. Dar las cu numerele și mare brânză. Hai, eu alea te filmez pe tine și tu pe mine, ca așa să ne întindem mâinile și să ne doară. Să ne obosească mâinile. Eu așa cred. Neghine. Crezi? Yeah. Zici? Zic, știu. Eu cum ne vedem, ia uitați. Priviți. Două monkey-uri. Monkey doesn't wear any pants. Arată când nu prea arată. Oh, tu hard, prieten. Zic cum așa.
Vezi că prea adânc pui camera, vezi că e prea asta și... Ecranul și nu are stabilizație bună în bat. Ia să leacă. Tu n-ai stabilizație bună la creier. Ăla are... Știi cum arăță mea, ca pensionare și ea care își fac poze ca așa pe Facebook. Shut up, man. Dar nu grăie mult. Shut up, dude. Shut up, dude. Shut up. Shut up. Shut up. Shut up. Nu shut up, dar shut up. Say. What? You fucking don't drink what? Above what? Ce azi ai, mă? Eu nu văd ce fac. De ce nu? Ești chiar? Ia, zoom-ul ăsta și mă enervează. Îți am zis că mai țin călatul ăla cu defect. Se uată normal. Trebuie să mai pelezi din când în când. A să pune și o bucată de scoci și o să o trag și o să lichez un azi după zoom nicăieri. Cu scoci, serios? Ia. Pentru asta ai dat 300... Ui, mă scuz, 150 de... Cum huie tu să dai zoom singur? Defect. Nu pune de ești un... Și de Nu de ești un nasă. Și de Все, it's fine now. Am luat jucărica stricată. Ia. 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 Vezi nici să nu dai capul în copac. Uite. Don't talk about my little toy like that. Tu treci pe lângă copac, uite. Shut up. Dar suntem în anul 2008. 2023, vă știu, da. Eu 2017, tu 2008. No. Yeah. In reality, we are down. Filmează așa de nicioare, băi. They, them. Not because we are non-binary, because we are literally two niggas. Sincer, băi. Yeah, băi, they, them, aha. Da, ești vezi. Deci nu crezi că e mașină. Filmăm POV. Oh. Oh. Am un pic așa la Filmăm POV. Te mă arată așa pe cuiava. Auzi, de unde e furată asta? Ce? Nu gândea cu porset. Porset că am furat-o de la casa centrală. Because I like Cum te-a prindit acolo? jet. Știi că cam îmi stârnești suspiciuni față de tine. Tu nu cumva prinzi traje la vârsta de 14-13 ani. It's good, it's alright. Am frate mai multe la casă. Poți să mă liniștesc. Just kidding. Ora am I? Visas. Știi? Știi asta YouTuber este Visas? Nu? It's alright. What is it? Короче, постоянно face. Știu pe așa la what's up, Michael Hill. Da, așa e Visas. Clar. Nu Michael Hill, dar Visas Hill. Stăm la. Nu pot pune camera normal. Stăm. Unde stăm Sebea, mă? La roșu. Da, dar mai precis? Ia Audi Q8. Mergem din parc în parc. Da. Nu mine cu șerutul, de asta mă din parc în parc. Șerutul este viața noastră. A fost șotca? Nu a fost. Ba da. Pe edita se vadă, mai e normal. Fantan. Fantan. Vezi că la mine camera nu are stabilizație bună, așa că asta arăți goofy. A sărim dintr-o parte în alta. Da? A, dar poți tu pe așa, poți să pui autostabilizație, că CapCut este. Care CapCut ce zi? Dar eu... O, dă și cu apă, băi. Mă simt că cineva a scăpat șampun aici. Hai, bală, ia Cineva a făcut baie. 30 lei. Ia filmează-mă să se vadă și la mine. Da, nu, că lasă lumea pe camera asta faci așa. E bine, hai, dacă ceva întâlnesc video. Yeah. Așa e? Hai, oh my god. Hai că la mine de menționez și video-uri mai fac pauză. Fac pe drift. Fac pe drift.